Hai. Uite, l-a găsit ăla de jos. He's eating Pringles! Țaps, love Pringles! Sus! Fă sus! Hai, hop. O să nu dacă să mă îngui. Ce faci, mă? Ce faci? Bă, te mănâncă. Ce faci? Drăguț. Sus. Hai sus. Bagă-mă firul în gură. Dă-i de mâncare, că după aia fugi. Dă-i. Hai. Ce mănâncă ăsta Pringles? Mi-e frică. E, Doamne! Ți-ți pare Nu greșit. poți să-și mânca buto. Nu mai mânca. Lat, mănâncă! Bă, ăsta o să fie personaj de internet cunoscut. Țap, tu zapule! Țap! Videoclipuri, țap eating Pringles, țap eating sticks. N-ai treabă, am treabă. Bună, dar nu te mușcă ce cu tine, i-am dat și eu. Dar vreau... Bă, poate mănâncă brățara aia. Te-am luat unul. Hai să mănânc. Țap. Iată, mănânc și eu. Ce se linge pe bot, fraier. Îl sperie iarba ta e. Are copii, Ioan. Vrei să sari sus acum, hai! Stresez țapul. Hai, come here. Stai interesat deja. Hai, labile sus! Hai. Labile sus! Ax, pregătește. Hai lăbuțile! Ax, pregătește. Lăbuțile sus, cu lăbuțile sus. Up and down. Labe! Hai, știu că nu vrei. Hai. Hai, fă o mișcare ca să le iei. Să atrage privirea, nu? Hai, hai sus! Îți atrage privirea? Hai, intră aici, dacă vrei. Crezi că-i mănâncă brățara cu astea? Ue! Bă, noi facem mizerii prin cameră. Da, nu se va. Și notă... De unde e? Hai, intră în cameră dacă vrei. Ue, dacă ai intrat în cameră, câte videoclip vizionări așa aveai? Hai să l ducem în cameră, că puteam îl băgăm. Da, aveam nevoie.